Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Salutare! Astăzi vrem să vă prezentăm maceratul nostru de urzică. Da, s-a împuțit deja, deci Deja miroase. Ceva parfum de primăvară. Ne pregătim să-l punem în bazin. Deja am strecurat ceva din el, dar pentru ziua de astăzi o să vă arătăm că noi deja o să pregătim un alt fel de macerat din lucernă. Puteți să faceți și din iarbă proaspăt cosită. Dacă astăzi, că noi astăzi o să aplicăm maceratul de urzică, deja o să ne pregătim material pentru săptămâna următoare și în continuare o să vă spunem cum facem și acest macerat de lucernă. O să vă spunem și beneficiile, avantajele, ce conține această lucernă. Mai multe, stați cu noi până la sfârșit și o să aflați foarte multe informații. Nu uitați acolo să dați un like, abonați-vă la canal, nu vă costă nimic, pentru că am auzit anumite persoane, dacă dau pe abonare mă costă ceva, nu vă costă nimic, activați și clopoțelul ca să fiți notificați de fiecare dată când noi postăm ceva nou. Vă mulțumim! Am terminat de strecurat și maceratul, mai este aici un bidon. Am mirosit un pic, dar ăsta e semn că a dat rezultate, s-a macerat foarte bine. Ia uitați, dragilor, ce culoare are maceratul. Îți vine să bei o cană de până? Da, îți vine să bei din el, sigur. Băi, iubix, Te mușcă cățeaua. stai că mă mușcă. Ai văzut cum se uita la mine? Da. Se uita foarte urât. Păi și dacă beau un energizant nu mă mai mușcă sau cum? Dacă beau eu un energizant, măcar fug mai repede ca tine. Ah, auzi. Astăzi vom prepara un ceai din lucernă. Dumneavoastră puteți să-l faceți și din iarbă proaspăt cosită și o să vedeți cum o să-l preparăm noi. Acest ceai este foarte bun pentru plante, pentru oameni. Bine, pentru om se face în alt fel, vă dați seama, dar pentru plante o să vedeți și o să aflați în minutele următoare cum îl preparăm noi. Numele acestei plante provine din limba arabă, care înseamnă alfalfal, deci tatăl tuturor alimentelor. Și haideți să vedem cum vom face acest ceai. Eu o să mă apuc să tai lucerna, o să punem în lădițele astea și mergem în curte ca să-l facem. Este foarte bună pentru eliminarea calculilor renali. Dacă o consumați crudă, dacă mestecați crudă această frunză de lucernă, Ia consum. chiar bună. Nu e stropită cu nimic, e doar a plouat zilele astea, e și spălată la frunză. Ajută rinichii. Foarte bună. faci, dragă? Vrei să mă filmezi de la spate? Da. Am fundul frumos acum. Da.
Ești bengos, dă-te în moașita pe gheață. Ia, Nu? da. Cred că va veni ploaia. Sigur. Că s-a înnorat. Ia uitați cât de înnorat este. Știi ce mă gândeam eu, Iubix? Da. Să facem o saltea umplută cu lucernă. Da, păi nu știi când am luat noi lucerna în mașină, în saci pentru căprițe? Mirosea Da. așa de frumos. Ai fi întins scaunele la mașină așa un pic pe spate. Să te relaxezi așa. Foarte frumos, da? Da, că se face terapie cu lucernă. Poate facem un foișor aici în spate la Da, în spate aici la solar. un brar așa ceva de unde să putem să stăm aici la masă. Și să facem Facem o salteluță de... da, o saltea umplută cu lucernă. Da. Să facem o terapie cu lucernă. Da, stai noapte aici și dormi în ea? Da! Serios? Păi cum? Fac salteau așa degeaba? Păi stai și tu cu mine aici, că mie mi-e frică să stau singură. Au, și eu, păi, Dacă mă papă babau. era bună coasa să o fi avut aici. N-are Că iau nimic de că merge partea și asta. cu secere. Vin norișorii deasupra noastră. Ne vedem la prepararea rețetei. Oh, ho, ho! Oh, vânțule! Doar. Uite, ia! Bă, trebuia o piatră, mă, ceva pus aici. Pune secere. Secerea și ciocan. A zburat și sacul. Ia uite, bă, începe vijelie. Noi tocăm așa această lucernă. Această lucernă este foarte bună și pentru om. Reduce zahărul din sânge, dar și pe cel de colesterol rău. Datorită mineralelor care le conține această plantă, previne apariția osteoporozei și a fracturilor de oase. Lucerna se înrudește cu mazărea și conține beta-caroten, magneziu, fosfor, potasiu, calciu și vitaminele B, C, D, U și K. Această lucernă făcută ceai combate balonările, ulcerul, constipația, încetinește procesul de îmbătrânire și ne ajută să avem un somn odihnitor. Tratează tusea, răceala, deci e foarte bun și în cazurile de tuse, răceală, îmbunătățește respirația. Este foarte bună în tratarea și combaterea anemiei, la gutei
în probleme de reumatism, ameliorează durerile de cap și de dinți. Vă dați seama câte beneficii aduce organismului uman, dar și pentru plante este foarte bună, conține potasiu dacă este în perioada în care roșiile au ajuns la o mărime considerabilă, adică la forma lor normală de coacere. Aceasta conține și potasiu care le ajută la coacere. Sper să mă aud pentru că bate vântul tare de tot. O să înceapă ploaia, cred că în curând. De asta mă și grăbesc ca să termin acest preparat. Vreau să vă spun, dacă folosiți iarbă, puteți să folosiți și iarbă. Puneți toată compoziția de iarbă, o să o puneți într-un sac negru, o lăsați 3 zile la soare pentru a începe să intre în procesul de fermentație, dar în aceste 3 zile cât lăsați iarba la soare, ar fi foarte bine să puneți și apa în butoi sau în vasul în care vreți dumneavoastră să faceți această compoziție. Se termină. Este foarte bine că am terminat și am pus și soluția de macerat de urzică în bazin. Am butoiul din nou gol și o să facem această soluție pe care o vom lăsa 7 zile la macerat, iar după aceste 7 zile o să o diluăm. O să vă spun și rețeta de diluare, dar mai întâi să punem toată iarba tocată, toată lucerna. Eu am folosit lucernă pentru că, v-am spus, are mult mai multe proprietăți. Puteți folosi și iarbă, dar nu e niciun fel de problemă. Dacă aveți lucernă, este foarte bun să folosiți această lucernă. În cazul în care folosiți iarba, ar fi foarte bine să o puneți într-un sac, cum v-am spus, 3 zile. Am cam un sfert de butoi. O să mai aduc să completez cam până la jumătate, așa. Iar apoi o să adaug apă. Am mai adăugat încă până la jumătate tot la fel lucernă. Am pus apă. I-am lăsat un pic de loc aici. O să lăsăm 7 zile la macerat. După 7 zile este foarte bun, o să-l strecurăm. Vom adăuga 1 litru din acest macerat la 9 litri de apă. Puteți să-l puneți și la 10 litri, noi îl folosim cam la 9 litri, deci practic 1 litru din acesta cu 9 litri de apă. Este foarte bun. Puteți să-l aplicați radicular la plante, puteți să-l aplicați chiar și pe frunză, cum doriți. Noi îl folosim de ceva timp și dă rezultate foarte bune, adică se cunoaște imediat că plantele sunt mai vitalizate, ajută la coacere. Noi acum ne pregătim să coacem roșiile, practic le-am mai defoliat, să le vadă și soarele. O să aplicăm și acesta care este foarte bun, are potasiu, o să ajute plantele la coacere și ne vedem peste o săptămână când vom aplica acest macerat. Auzi, dar explică-le și ce înseamnă radicular și foliar, că am văzut că cineva nu a înțeles. Radicular înseamnă la rădăcină, foliar înseamnă aplica cu pompa, cu vermorelul, cu ce aveți dumneavoastră pe frunză. Dumneavoastră puteți folosi chiar și iarbă cosită, proaspăt. Noi folosim această lucernă pentru că este mult mai vitaminizantă pentru plantele noastre. Dacă vă place ceea ce facem noi, nu uitați să lăsați acolo un like, pe noi ne ajută foarte mult. Pentru dumneavoastră este total gratuit și vă mulțumim foarte mult. Pentru cei care sunt noi pe acest canal, abonați-vă la canal, activați clopoțelul ca să fiți notificați când postăm ceva nou. Este total gratuit, nu vă costă nimic. Vă mulțumim, vă pupăm, o zi bună, la revedere! La revedere!